totul. Stopezi, macaua. Așa, bravo. Olha că să le așezăm. Ion! Oh! Să zic că vezi după fata lui. Să vezi după fata lui. Lasă, lasă, haide, haide. Ia, Cristi, să vezi. Nu mai Na, poate svefli. Să dai ce-ți dau arăgat cu patul. Putem cu ochii era la bătaie. Îți dă cash pula? Haide. Oricum, hai. Stau? Stai lumidorul. Na. Stai, tata, 3. Na. Aleu, ce bine a scăpat. Hai. Mai e bun. Eu? Dar nu ducăs? Nu iau. Dă inimă. Ia, Lasă, nu mai minți. E, gata. Na. Dublu Dă macaua. macaua. Ce dublu macaua? Cu